Bună ziua frumoși mei tauri! Bine ați venit, dragii mei, la etalarea bonus cu mesaje atemporale, fără limită de timp, adică valabilă pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în taur. Nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți ascendentul, luna sau Venus, voi repeta la infinit ca să nu uitați niciodată, da? Pentru a completa sau a asculta mult mai multe mesaje și poate rezonează toate cu voi, cine știe ce poveste întreagă puteți face, da? Bun, nu mai puțin să-mi așez aici masa, că parcă sunt un pic, nu știu de ce, incomodă. Începem, taurii mei frumoși, să vedem care sunt primele 3 mesaje din acest minunat oracol. Vom scoate câte 3 din fiecare set de cărți pe care le avem aici și începem. Acum, primul mesaj, persoană de încredere. Ok, vom vedea ce vrea să ne spună. Nu te îngrijora. Ok. Și exprimare emoțională. Pentru tauri, bucură-te, ți se spune aici. Dragii mei, pentru unii dintre voi, nu știu dacă tu te chinui să dai aici impresia că ești o persoană de încredere, pardon. Sau nu neapărat, nu că vrei să dai impresia că n-ai fi, Doamne ferește. Ba da, taurii sunt de încredere. Mă refer, dacă tu îți faci foarte mari griji, pentru că mesajele vin către tine, da? Eu sunt aici că ar trebui să te întrebi. Întreabă-te pe tine, nu cumva te îngrijorezi prea tare că cineva nu te vede ca fiind o persoană de încredere? Și te ascunzi aici, îți pui niște măscuțe ca să fii văzut ca fiind o persoană de încredere? Întreabă-te dacă faci acest lucru. Pentru că acest mesaj ne spune: fii, Domne, tu însuți, dă-ți voie să fii cel care ești. Eu nu cred că ești așa o persoană sobră, atât de sobră. Dacă ești, ai o problemă. Aici se întoarce roata. Dacă ești această persoană de încredere, sobră, care, uite, stă cu trandaferul așa, în sus, da? Ca pe timpul, în anii 40, ce știu eu, da? În 40 nu, în 1912 poate se făcea de astea. Nu știu de ce vine cifra asta în cap. Aici e ca și cum tu poți să fii persoana asta sobră, de încredere și toată lumea să te vadă ca fiind pâinea lui Dumnezeu. Dar aici e ca și cum îți lipsește ceva, îți lipsește o lumină, îți lipsește o altă tonalitate în viața ta, îmi vine să zic. Sau ar trebui să integrezi o nouă tonalitate în viața ta, pentru că aici ești prea sobru, prea maro totul în cartea asta. Da. Du-te către lumină, vine să zic. Du-te și caută maniera în care să ajungi să fii mai luminos, mai vesel, îmi vine să zic. Pentru că prea multă sobrietate aici. Exprimare emoțională, cât de mult sau cât de deschis ești tu ca persoană să vorbești despre, uite, despre tot ce zace în tine, înăuntrul tău. Fără să te ascunzi în spatele măștilor. Să fii tu însuți aici, cumva, îmi vine să zic. Cât de mult îți dai voie să te exprimi așa cum îți dorești. Pentru că mesajele astea nu vin pe degeaba, dragii mei. Da? Pentru unii dintre voi vin pe ce am zis în primă variantă și pentru alții dintre voi vin pentru că sunteți prea sobri și nu știți să vă bucurați de viața asta. Nu vă dați voie să fiți voi. Încercați tot timpul să aveți doar o imagine de om corect, bine îmbrăcat, neșifonat niciodată, da? Care, da, mai vine și el câteodată cu o floricică, dar nici măcar pe aia nu știe să o țină bine mână, o ține așa.
Nu știu de ce îmi vin mesajele astea, e ca să mai iau niște înjurături, probabil. Dar aici ca și cum se spune, ok, nu mai sta în spatele măștilor, nu mai încerca nimic altceva, nu mai încerca să demonstrezi nimic altceva decât să încerci să fii tu însuți, atât, da? Dă-ți voie să... că într-o zi ai tu așa starea necesară încât să fii, sau starea care te trage în jos un pic, să zicem așa, că ești foarte serios, e ok. Dar nu rămâne doar în această seriozitate. Du-te și către, uite, vezi, verde aici. Du-te și către verde, nu doar către atât de obscur, mă refer, da? De serios, că nu e negru aici, este serios, pur și simplu. E un fel de încearcă să combini. Combină seriozitatea de care tu dai dovadă, da? Cu bucuria că ai o viață care merită trăită și aici trebuie trăită din plin. Aici ca și cum dă-ți voie să te bucuri din plin de această viață. Ieșind din casă, învățând să ieși la lumină, învățând să încet să te exprimi din inimă, cum îți vine, așa, ca mine, că mai trântesc și eu câteodată prostii. Dă-ți voie să și greșești, pentru că vezi tu aici când vorbim despre persoane de încredere sau persoane sobre, nu își dau voie să greșească niciun fel. Vai de mine, să nu zic eu cumva un cuvânt greșit gramatical. Nu cred că te papă nimeni. Atenție. Nu cred. Pe mine mă mai înjură lumea, dar nu știu cum să explic. Știi cum zic? Știi ce zic? Nu mă interesează. Așadar, dragii mei, încercați să fiți un pic mai... să îmbinați, să faceți o combinație între seriozitatea de care voi dați dovadă și ați dat dovadă întotdeauna cu bucuria de a trăi. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Vine să zic să nu mai trăiți sub anumite standarde, că aici nu e vorba doar despre mască, că mă ascund după o mască să nu cumva să vadă lumea cum sunt eu de fapt. Nu, că nu avem niciun monstru aici în această zodie a Taurului, da? Este vorba de a îmi permite, Domne, să mă exprim chiar dacă poate nu sunt comod în momentul de față. Nu contează. Încet trebuie să înveți. Da? Și standardele despre care vorbeam nu sunt doar de ce trebuie să arăți, vezi, Doamne, că dacă ai peste 40 ceva de ani, 50 de ani, trebuie să fii tot timpul o persoană serioasă. De ce? După 40 de ani, 50 de ani nu mai avem voie să ne bucurăm de viață? S-a terminat viața sau despre ce vorbim? Eu am 46 de ani. Și mă simt mai bine decât la, ce să zic, mă simt mai bine decât acum 7 ani, dacă vreți. Da? Așadar, dragii mei, hai să vedem. Tauri, alte mesaje pentru voi. Urmărește-ți visurile. Ce vise ai avut? Ce planuri de viață ai avut dintotdeauna? Aici avem o persoană care stă pe nori, cumva, sau, mă rog, stă așa întins în pat, dacă vrei, că vorbim mai bine când vorbim despre pat și taur. Și aici vorbim despre această persoană care stă și în iluzia lui, în nori, aici ca și cum ar fi 7 de cupe, are, uite, numai fragmente dintr-o partitură muzicală, să zicem așa, care au fost visele tale și au rămas acolo undeva ascunse doar în imaginația ta. Au rămas doar în mintea ta. Urmărește-ți din nou acele visuri. Unele dintre ele pot fi foarte bune. De ce nu? Nu o să citesc de data asta mesajele, mă las inspirată doar ceea ce îmi transmite cartea în momentul de față. Reclamă-ți puterea, adică te duci la univers, la Doamne, Doamne și zici vreau să fac o reclamație, dăm puterea înapoi.
Da. Aici avem o persoană care are, hai să zicem așa, nu știu dacă sunt neapărat globuri. Da, putem să le numim globulețe. Globulețe ca la, sau gemuri. Gem de ațe, zici că sunt, da? Această persoană avea mult mai multe. Dar nu avea cum să țină atât de multe în mână. Cred că tu ai considerat că cu cât ceva ai acumulat aici, ce ai acumulat? Tu ești un semn care are nevoie să acumuleze. Dar depinde ce acumulăm. Când dă pe din afară cumva, pentru că aici le vedem că sunt pe din afară, da? Au sărit aici niște globulețe de astea pe jos. Nu poți să le ai pe toate, îți spune această carte. Și nu că nu poți să le ai pe toate, ca să nu ne înțelegem greșit, că după aceea să zice, stai că te contrazici, că aici ai zis așa, aici ai zis... Nu mă contrazic. Mintea mea încă funcționează bine. În momentul în care acumulăm fără nicio limită, fără să ne dăm seama că ne-am încărcat de un bagaj, ceva, căruia trebuie, într-un fel sau altul, da? Dacă nu ne încape în brațele noastre toate aceste lucruri pe care le-am acumulat, or să cadă singure, dispar singure din viața noastră. De ce să nu fim noi cei care eliberăm într-un fel sau altul, deschidem într-un fel sau altul brațele, să ne lăsăm, pur și simplu să ne bucurăm. Mă bucur de globulețele astea, nu știu, pentru un moment și urmează să mă bucur de astea alte pe care le am. Adică e chestie de un fel de schimb. Nu poți să vrei tot, să fie tot așa cum vrei tu, îmi vine să zic. Asta cred că tot încearcă să iasă din mine ca mesaj. Da? E vorba că anumite lucruri pe care tu le ai, lucruri, idei, persoane, habar n-am, pe care tu le-ai acumulat, ar trebui să iasă din tine, din viața ta, din mintea ta și așa mai departe acele lucruri, ca să rămâi doar cu ceea ce îți este benefic, îmi vine să zic. E vorba de a renunța la ceva, mie asta îmi transmite. Pentru că, clar, recuperează-ți puterea, fă reclamație să iei puterea înapoi. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ceva din ceea ce tu ai tot acumulat acolo, că sunt idei, persoane și așa mai departe, te fac să-ți pierzi tu puterea personală. Așadar, gândește-te ce din ceea ce tu consideri că ți aparține nu ți este de folos și te face să-ți pierzi, de fapt, puterea personală. Tu știi. Fă ceva pentru a-ți vindeca, nu pentru a-ți vindeca, pentru a-ți îmbunătăți sănătatea. Unii dintre voi, ce s-a întâmplat aici? Aveți probleme cu sănătatea? Aici ne arată niște scări. Poate în loc să iei liftul ar trebui să mergi pe scări. Mai puțin dacă vii cu cumpărături multe. Dar în rest, fă mișcare. Aici se spune că trebuie să faci mai multă mișcare. Pentru cei care știți că aveți nevoie să auziți acest mesaj, dragii mei, a ieșit acest mesaj pentru cineva anume. Da? Poate fi vorba de mișcare, dar nu neapărat. Aici putem să vorbim despre... Avem și soarele în această poză. Avem un copac, avem floricele. Deci aici e ca și cum... Dacă nu ai nevoie de mișcare fizică, e vorba de a integra optimismul, da? Pentru că soarele înseamnă optimism, înseamnă inimă, înseamnă lumină, înseamnă căldură. Integrează căldura în viața ta, integrează optimismul, integrează natura, du-te și plimbă-te în aer liber. Dă-ți voie să te, știu și eu, să te energizeze natura asta, da?
Hmm. Interesant. La capătul cărților avem cedează controlul, atenție mare. Unii dintre voi poate aici cu reclamă-ți puterea înapoi, poate vorba despre faptul că tu îți pierzi puterea pentru că încerci aici să controlezi, să nu pierzi nimic din ceea ce ai. Doamne ferește să nu scadă ceva din mână, da? Sau să iasă ceva din viața ta. Atenție, Taurul știm că are această caracteristică de a fi posesiv, dar acest control te face să-ți pierzi puterea. Aici spune să cedezi controlul. Dă-ți voie, într-un fel sau altul, să te eliberezi de frici. Aici poate fi, aici avem o persoană adultă cu o persoană minoră, dar sunt legate între ele cu ațe. Această persoană are mâinile, vedem, da? Din mâinile ei curg ca niște ațe pe această persoană. Mie îmi lasă impresia că este copilul tău sau tu de copil, dacă vrei. Pentru unii dintre voi poate n-ar strica să faceți terapie, pentru că vorbim despre frica de abandon. Când avem nevoie de atât de mult control, avem ca alarmă este frica de abandon. Încerc să te țin lângă mine cu orice preț aici. Eu nu vreau să îmi scape nimic. Încerc să te țin lângă mine. Nu contează pe tine ca persoană sau pe tine ca proiect sau pe tine ca copil sau pe tine ca puncte, fiecare cu ce încearcă să țină cu orice preț în viața lui. Pentru că este frică să nu rămână singur pe această planetă. Mare atenție, dacă vă regăsiți în așa ceva, mergeți și faceți terapie, dragii mei. Nu putem să controlăm pe nimeni. Cu cât controlăm mai mult, cu atât acele lucruri și persoane vor ieși cu forța din viața noastră într-un fel sau altul. Le vom pierde. Vrem sau nu vrem, le vom pierde într-un moment sau altul. Mare atenție la acest aspect dacă vă regăsiți, bineînțeles. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii, să vedem și pe partea asta amoroasă, cam ce mesaje mai sunt pentru voi. Separare pentru unii dintre voi, nu știu dacă voi doar ce v-ați separat sau dacă aveți de gând sau dacă aici cineva sau cel de lângă tine va zice gata, cel puțin un timp vreau să stăm departe unul de altul pentru că am nevoie de spațiu. Ori tu sufoci acea persoană, controlezi, gelozești, habar n-am, poate fi și asta. Atenție, dacă vă regăsiți, dragii mei, poate veni o perioadă departe de partenerul de viață. Nu neapărat că e vorba despre o separare, e vorba de spațiu, avem nevoie de niște spațiu între noi, dacă există aceste variante. Poate că aici cea mai mare problemă a Taurului este exprimarea emoțională. Nu te exprimi emoțional, tu te exprimi, vorbești și atât, dar nu vorbești din inimă, ceea ce aici ne spune că e momentul să începi, să faci din inimă, da. Iubire reală avem aici, iubire adevărată. Ți se spune că ești cu o persoană care este iubirea vieții tale. Ce faci aici? Dacă tu ești cu o persoană asta, dacă nu ai pe nimeni în momentul de față și doar ce te-ai separat, te-ai divorțat sau ce știu, te-ai despărțit, aici vorbim despre o persoană nouă care poate intra în viața ta, dar dacă dinamica relației va fi una așa strânsă sau strâns la pungă, strâns la sentimente, strâns la a fi și eu un pic mai atent, da, la nevoile persoanei respective. Încerc să controlez tot de la A la Z. Dacă vine o persoană care este iubirea care trebuie să fie cum ar veni, n-ai cum. Ai cum. Trebuie să vezi anumite aspecte la tine. Trebuie să vezi
acea sobrietate, seriozitate, nu te mai chinui să pari o persoană corectă sau de încredere, pur și simplu încearcă să fii tu însuți și bucură-te de procesul începutului acestei relații. Nu... Da, cam asta e ceea ce îmi vine să zic, nu vreau să mai zic mai mult. Trădare, cine are masca aici? Nu știu dacă tu ai masca tot timpul cu tine, nu neapărat pentru că ești o persoană care trădează, nu. Masca înseamnă falsitate, adică nu mă arăt, domne, așa cum sunt. De ce? De ce? Care e marea frică aici? Frica că tu vei fi trădat, adică aici ca și cum eu nu mă arăt, domne, cum sunt eu cu adevărat pe dinăuntru, pentru că mie mi-e frică aici să cedez controlul ca să nu cumva să rămân singur după aia. Adică dacă mă las cu adevărat să mă cunoască, da? Că de-aia îmi pun masca aici. Dacă las lumea să mă cunoască așa cum sunt, ori tu crezi că nu o să le placă de tine, ori ceva se întâmplă în tine, du-te și fă terapie. Da? Pentru că frica de abandon este foarte mare aici, din câte ori. La capătul cărților avem căsnicie. Poate unii dintre voi vă veți căsători. Problema este că voi aici și ca și cum vă ascundeți în spatele unor măști. Cu toate că sunteți lângă persoana, dacă sunteți într-o căsnicie, mă refer la cei care sunteți căsătoriți deja, sunteți într-o relație stabilă, lângă persoana care este iubirea vieții voastre, să zicem așa, sau iubirea adevărată. Aveți o iubire foarte sinceră între voi doi. Da? Când avem aceste două lucruri, nu putem, este strigător la cer, îmi vine să zic și îmi vine să vă bat. Da? N-ai cum să porți o mască. N-ai cum. Ori tu, ori celălalt, aici cineva poartă o mască. De ce vă ascundeți în spatele măștilor și nu vă dați voie să vă bucurați de relația voastră? De ce? De ce? Poate că aici, în acest caz, n-ar strica să vă separați o perioadă. Ia, ca să vedeți voi așa, să vă dați seama, să vă treziți din somn și să ziceți, băi, eu chiar iubesc persoana asta, deci eu chiar nu vreau să mai port nicio mască în relația asta, nu mai vreau nimic, vreau să fiu cu ea. Da? Dacă nu aveți pe nimeni în viața voastră și doar ce v-ați despărțit acum recent sau acum luni în urmă, după cum am zis, poate intra cineva serios în viața ta, care să fie cu adevărat persoana potrivită pentru tine, dar dacă tu trăiești în frica că tot timpul, dacă ai fost înșelat, da? Dacă ai fost înșelat în fosta ta relație sau relația s-a terminat pentru că ori tu ai trădat, ori cealaltă persoană a trădat, aici separarea a avut loc, tu știi de ce, dar poate a avut loc o trădare, pardon, și tu trăiești în frica asta tot timpul. Aoleu, dacă o să trădesc din nou, dacă am fost eu, da? Dacă o să mă mintă iarăși și o să fie ca cealaltă persoană de care m-am despărțit. Aici avem conotația de o căsnicie. Da? De tine depinde dacă tu vrei sau nu să cedezi, să zicem așa, să renunți, nu să cedezi, să renunți la acel control care te ține în frica asta. Și să te bucuri pur și simplu de noua relație. Hai să mai vedem încă 3 mesaje de aici din acest minunat set de cărți. Lumea. Interesant. Lumea vine cu celebrare, succes și finalizare. Lumea este cartea unui ciclu încheiat, dar nu se închide niciodată un ciclu în viața noastră dacă n-am învățat lecțiile. Cartea Lumea vine cu, aici nu se vede, dar în celelalte de cărți, la colțul fiecarei, în fiecare colț al cărții, avem câte o energie, avem aer, foc, apă și pământ. Așadar, în momentul în care am trecut prin toate aceste experiențe,
finalizăm un ciclu, adică ne-am maturizat. Am mai trecut o etapă a vieții noastre, da? Asta înseamnă cartea Lumea. De-aia vorbește despre finaluri, da? Un final de ciclu, un final de capitol, am finalizat ceva în viața noastră. Este momentul să începi să te bucuri cu adevărat că ceva s-a finalizat în viața ta sau poate că ar trebui să te bucuri de acel proces despre care vorbeam, în care tu să începi să te uiți la tine cum ai devenit în ziua de astăzi, ce experiențe din viața ta te-au adus sau te-au făcut cine ești în ziua de azi. Pentru că aici am o persoană care ține acel glob pământesc în mână ca și cum îmi vine să zic că am reușit. Am reușit să mai urc o etapă. Dacă vorbim despre finaluri aici, este posibil pentru unii dintre voi, cum văd atât control aici și pierderea puterii și așa mai departe și frica de abandon, poate că aici nu ar strica să conștientizați că trebuie să închideți acel capitol care v-a provocat atât de multă frică. Și repet, dacă ai nevoie de terapie, nu te-și caută terapie. Vei reuși să închizi acel capitol în cazul în care nu poți să o faci singur. Vei reuși să te vindeci într-un fel sau altul dacă vrei, ca să poți să treci la nivelul următor. Ca să poți să treci la o nouă relație în cazul în care aici vorbim despre faptul că ai avut de-a face cu un mincinos și așa mai departe. O persoană mincinoasă, pardon. Marele preot aici, atenție, mie nu-mi place marele preot decât foarte rar. Nu-mi cade bine deloc. Da, glumesc. Avem următoarele mesaje. Apartenență, pentru că ne vorbește despre familie, despre sunul sau, mă rog, tradiția, da? Tradiția din care venim. Familia tradițională, din care venim. Cu obiceiurile ei, cu fixurile ei și așa mai departe. Învățare, ne vorbește despre învățare. Marele preot poate fi un mare ghid spiritual, poți fi tu care, de ce nu, ar fi indicat să începi să înveți anumite lucruri cu adevărat. Nu să înveți doar ca bagaj ce ai adus din familia ta, doar ce ai văzut în familia ta, ci să înveți ceva nou care să te facă să devii o persoană înțeleaptă, pentru că marele preot este înțelept. Da? Așadar, dragii mei, avem apartenență, tradiții și învățare. Alege tu mesajul care crezi că ți se potrivește cel mai mult. Pentru că dacă ești tu poate ai nevoie să aparții. De ce nu? Toți avem nevoie să aparținem unei familii, unei persoane și așa mai departe, da? Zicem. Pentru că aici e ceva ce tu nu vrei să dai drumul. Poate este vorba despre această persoană cu care ești căsătorit, de exemplu, da? Dacă tu, bineînțeles, ai nevoie de sentimentul de apartenență și nu simți că aparții acestei relații, pune mâna și vorbește. Pune mâna și vorbește. Nu e atât de greu să spui ceea ce ai nevoie să spui, da? Învață dacă nu știi cum să o faci. Fă într-un fel matur, pentru că avem marele preot. Energia lui este de maturitate și de înțelepciune, da? Și tradiție. Atenție cu ce bagaje vii din bagaje poate inconștiente. De foarte multe ori se spune că repetăm comportamentele părinților noștri. Încearcă să te uiți și pe acolo. Poate și acolo ai o problemă care, bineînțeles, te împiedică ca tu să poți să ai o relație sănătoasă, Doamne, că aici vorbim despre o relație care, dacă nu sunteți căsătoriți, veți ajunge să vă căsătoriți. Da?
Pajul de foc, ăsta a ieșit și la berbec. Nu știu dacă aveți de-a face cu un berbec. Aici vorbim despre a fi mai creativ, a fi mai visător și mai entuziasmat de această viață, a te bucura, pentru că a ieșit aici și a te bucura, deschis, da? Către tot ce are viața asta pentru tine. Și vorbim despre a te motiva. Poate că ai nevoie să te bagi în priză un pic, să te motivezi tu singur. Uite, aici avem o bâtă. Împinge-te singur de la spate. Ai nevoie de motivație. Dacă ai nevoie să fii motivat să te miști din loc, avem o problemă. Tu te păcălești aici probabil singur. Nu putem să ne lăsăm, să ne uităm la celălalt și să zicem, dacă nu mă împingi tu de la spate, eu nu fac nimic. Păi ce e aia? Sau dacă nu am nicio motivație, n-am chef să mă dau jos din pat. Uite, stau așa în pat la mine și visez cu ochii deschiși că aș face, dar nu-mi vine să mă dau jos. Atenție mare, dragii mei. Eu când fac etalările, eu nu fac etalările pentru că, cum să zic, așa, să văd cam ce îmi inspiră cartea respectivă în momentul de față. Nu, fac și o amestecătură în capul meu, se face amestecătura cu energia astrologică a Taurului, a Berbecului, a Gemenului și așa mai departe, da? Și de-aia vorbesc aici anumite lucruri care poate unele deranjează, dar sunt foarte adevărate din inerția fiecăruia dintre noi. Așa ne-am născut și avem nevoie să auzim că așteptăm să fim împinși de la spate, pentru că nu sunt multe persoane care îndrăznesc să ne spună aceste lucruri. Și poate de-aia trăim aici sub măști. La capătul cărților avem eremitul. Ce să zic? Nici eremitul nu-mi place foarte tare. Dar hai să spunem că aici, în aceste de cărți, vine cu mesaje frumoase sau pozitive, dacă vreți. Vine cu mesajul introspecție, care este întotdeauna un mesaj extraordinar de bun, pentru că trebuie să ne uităm înăuntru nostru și în curtea noastră întotdeauna. De foarte multe ori ne polarizăm și vedem doar în exteriorul nostru, dar pe noi înșine nu ne vedem, că suntem probabil aici, nu știu, așa, controlatori, acumulatori, da? Geloși și așa mai departe. Fă-ți introspecția. Autodescoperă-te. Deci aici e vorba de a te descoperi pe tine însuți cum ești tu de fapt. Pentru că dacă am rămas aici la primul ăsta mesaj care ne spune, Doamne, sunt o persoană serioasă și sobră, următorul mesaj spune, nu-ți mai bate capul cu a fi tu sobru și serios, spune-mi aia și du-te, Doamne, deschide alte uși, du-te pe pajiști verzi, mai învață să fii și tu mai pozitiv, învață și tu să te bucuri de viață. Tot mi se lipește de mână mesajul ăsta care era sub ăstălaltul, care ne spune a dărui, dă și tu mai mult, exprimă-te și tu din așa cum îți vine, nu te mai ascunde după măști. Ce să vă mai spun, dragii mei, descoperiți-vă, autodescoperiți-vă pe voi înși vă, nu știu dacă e corect în românește, autodescoperă-te. Și ghid, din nou un ghid aici. Dacă ai nevoie de un ghid, caută un ghid, du-te la psiholog, insist, du-te și rezolvă-ți problemele care au legătură cu voința ta, da? Sau cu cheful de viață. De ce n-am, domne, chef de viață? Nu știu de ce îmi vine fraza asta, da? Cam asta e ceea ce văd. Buf, dragii mei, nu mai am altceva. Avem eclipsa de soare, probabil că veți mai vedea anumite lucruri în următoarele zile. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!